În anul 2016, la maternitatea din Roman au fost aduși pe lume un număr de 70 de copii de către mame minore cu vârste cuprinse între 13 și 17 ani. În majoritatea cazurilor, copiii au fost recunoscuți de către tați, fiind luați acasă pentru a fi crescuți de familia mamelor. A existat o singură excepție, situație în care asupra copilului s-a luat măsura dării sale în plasament familial. Situația mamelor minore în anul 2016 este în felul următor. În decursul anului s-au prezentat 70 de minore care au născut. Situația lor este în funcție de vârstă următoarea. O minoră de 13 ani, care este și cea mai mică dintre fetițele care au născut, apoi 6 minore de 14 ani, o minoră de 15 ani, 27 de minore de 16 ani, 35 de minore de 17 ani. Ce se întâmplă după ce o mamă minoră naște? Copiii, în marea majoritate a cazurilor, sunt recunoscuți de către persoanele cu care au relații și copiii sunt luați în familie, deci merg în familie. Cu o singură excepție am avut anul acesta și ne referim la o fetiță de 16 ani care nu avea condiții de a îngriji nou-născutul acasă și pentru care s-a luat o măsură de protecție, asta însemnând că nou-născutul a fost dat în grija unui asistent maternal. În rest, pentru toate celelalte minore, nu au fost necesare măsuri de protecție, însemnând că acestea și-au luat copiii care au fost crescuți în familie. Cauza menținerii anuale a unei cifre ridicate de adolescente care aduc pe lume copii constă în lipsa unei educații sexuale adecvate în familie, dar și la școală. Și din mediul rural și din mediul urban, nu există o... Cauza? Probabil că o insuficientă educație sexuală care ar trebui făcută în rândurile adolescenților. Provin din familii sărace? Nu mamele. Neapărat. Nu. Sunt și cazuri care provin din familii monoparentale sau din familii cu o situație materială, dar nu este o regulă asta. S-a făcut și o comparație cu anii anteriori, mai multe, mai puține? Cam aproximativ, să știu, nu variază foarte mult numărul de la un an la altul, însă un număr de 70 de minore pe an reprezintă un număr foarte mare și este un fenomen social asupra care trebuie să ridicăm un semn de întrebare și să se găsească la nivel de asistență socială și la nivel de educație tinerilor anumite măsuri. Conducerea Spitalului de Urgență Român apreciază că prin cabinetele de planning familial ar trebui să se inițieze o serie de acțiuni de educație sexuală a minorilor. Erau ilegi, dar astea ar trebui, știți că acum există cabinetele astea de planning familial, adică acum nu vorbim în anii noștri, în anul 2016, de imposibilitatea de a te informa, mai ales că există cabinetele de planning familial, unul din acestea le avem și noi în policlinică, care au acces zilnic și fetele sunt informații despre toate măsurile de protecție și sfaturi vis-a-vis de educația sexuală. Iar școala, bănuiesc că ar trebui să contribuie și ea sau educația la școală, ar trebui să includă și acest capitol al educației sexuale. Nu, și bineînțeles, în familii. Deci un procent foarte mare al responsabilității rămâne familiilor, care ar trebui să înceapă o noțiune de educație sexuală de la vârste fragile. Conducerea Spitalului de Urgență Roman nu exclude posibilitatea demarării pe viitor a unor proiecte comune de educație sexuală a elevilor din școlile din municipiu, care ar urma să diminueze numărul anual de nașteri la minore.